slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Ai nevoie de energie, nu de oreu. Că mi-a plăcut asta, deși poți să mănânci oreo dacă îți place, dar are un gust interesant. În fine, ne întoarcem la Estera, studiem cartea Estera. Am zis asta doar reaminteam ce am împărtășit ieri. Începe o nouă lună, wow, lunile trec, săptămânile trec, orele, timpul trece. De aceea este important să investim în fiecare zi timp. În fiecare zi timp să ne hrănim ca să primim energie. Îmi place termenul ăsta. Să primim energie, să primim capacitate, să primim putere din partea lui Dumnezeu pentru a face lucrurile care trebuie să le facem pentru împărația lui. Suntem în zilele din urmă și cred că avem o șansă unică să slujim interesele împărației. Dar cum vom sluji interesele împărației dacă nu înțelegem conceptul împărației? De fapt, am început să studiem cartea Esterei pentru a învăța ce se întâmplă într-o împărație. Dar un lucru important este cu cât înțelegi împărația lui Dumnezeu, e foarte important să fii înțelept și anume să cauți să slujești interesele împărației. Există o femeie care se numește Rahab. Rahab, cred că este în franceză, Rahab, cred că este în limba română. Acea femeie care locuia în Ierihon. Când ea este extraordinar ce se întâmplă. Cei din Ierihon au auzit despre acest popor care s-a apropiat de ei și nu mai aveau niciun curaj. Dar ea s-a gândit și a zis, ok, știu că Dumnezeul lor e Dumnezeu sau Dumnezeul lor ne dă în mâinile lor, ei vor birui, ei vor avea victorie. Și ea a fost înțeleaptă. A zis, hai să slujesc, să fac ceva pentru ei, spre interesul lor. Și ce a făcut? A ascuns spionii. Și a zis, ok, când o să știm, eu știu că voi o să luați cetate, aveți biruință, Dumnezeu, ok, eu acum zic cu cuvintele mele, dar te duci să citești acolo. Cam așa sună. Dar ea face un lucru, slujește interesele împărației. Și asta a mântuit-o și pe ea și pe casa ei. Deci, cu cât înțelegi împărația, e foarte important să te gândești, ok, cum poți să slujești interesele împărației? E un alt fel de a spune cum pot să fiu de folos împăratului. Aș vrea să citesc, să mergem în cartea Esterei, Estera, capitolul 1, unde ne-am oprit la ospăți. În al treilea an al domniei lui a dat, Estera 1, versetul 3, în al treilea an al domniei lui a dat un ospăt tuturor domitorilor și slujitorilor săi. Aș vrea să vezi aici care este profilul care este invitat la acest ospăț. Va fi apoi un alt ospăț pentru tot poporul care stătea în capitală, în Suză. Dar acel ospăț nu se compară. E un ospăț, e frumos, dar nu se compară cu acest ospăț unde profilul e foarte specific. Cei care au slujit și slujesc, viața lor este pentru interesele împărației. În sensul că ei slujesc direct împăratului. De exemplu, domnitor, da? Și slujitor împăratului.
ei slujesc în mod direct interesele împărăției. În viața lor, împărăția ocupă un loc foarte important. De fapt, domnitor și slujitor împăratului, cum să spun, în viața lor ei sunt preocupați să meargă lucrurile bine în împărăție. Cum să zic, locuitorul de rând a împărăției poate să-i pese sau nu. Adică trăiește viața lui. Domnitor și slujitor împăratului nu pot doar să trăiască viața lor. În fapt, viața lor constă tocmai că împărăție să meargă bine. Și este important să fim înțelepți. Este important la un moment dat să stai jos și să te gândești să zici ce pot să fac pentru împărăție și pentru Evanghelie. Nu trebuie să aștept neapărat să vină Gavril la tine să spună, uite, asta ar fi bine să faci. Nu! De multe ori, de fapt, nici nu va veni. Știi de ce? Pentru că Dumnezeu ți-a dat materia cenușie. La matière grise. Cred că așa se zice în limba. Ți-a dat creier, mintea, ca să o folosești. Este momentul unde trebuie să stai și te gândești și zici, cum pot să slujesc interesele împărăției lui Dumnezeu? Ce pot să fac că împărăția lui Dumnezeu să meargă înainte? Nu trebuie să vină neapărat Gavril la tine. Pentru că când slujești împăratului, când slujești interesele directe ale împărăției, ai acces la lucruri care ceilalți nu au. Îți spun, vei avea acces la lucrurile care nu toată lumea, inclusiv cei care sunt în împărăție, nu au. Toți copiii lui Dumnezeu nu au acces la același lucru. Există lucruri care Dumnezeu poate să arate sau să manifeste în viața unor creștini și nu va face altor creștini. Nu că Dumnezeu este partinitor, știm că nu este. Dar care este diferența? Diferența este dedicare. Diferența este cât fiecare dă și slujește pentru slava lui Dumnezeu. Asta fiecare alege. Cât de mult vrem să fim de folos în împărăție. Deci aici trebuie să fim înțelepți. Pentru că este un profil specific de oameni care este invitat la acest ospăț. Va fi un alt ospăț unde o să fie, să zic, toată lumea. Dar aici e un cerc restrâns. Deși erau un număr, dar comparat cu toată populația, era un număr mic. Și aș vrea să te încurajez să ai mentalitate să faci parte de acest număr mic. Să ai mentalitate de să faci parte de acel cerc restrâns. De cei care sunt invitați la un ospăț, dar unde nu e toată lumea invitată. Nu se numește egoism, se numește înțelepciune. Nu degeaba Domnul Iisus ne învață și zice, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui. Nu degeaba ne spune asta. Pentru că știe că vom avea acces la lucruri care altfel nu o să avem acces. Vreau să te încurajez să nu vrei să fii ca toată creștinătatea. Când vorbesc de toată lumea aici, nici nu vorbesc de lume în sensul de cei care nu cred în Dumnezeu. Vorbesc de ce numim noi creștini, lumea creștină.
să nu-ți dorești să fii ca toți creștini. Vorbiți de mulțime. Dar să ai mentalitate să faci parte de un grup restrâns de creștini. Cercul mic. Dar nu ajungi acolo doar așa la întâmplare. Ajungi acolo pentru că îți dai silință să slujești interesele împărației. Și sunt multe feluri cum putem sluji interesele împărației lui Dumnezeu. Multe și aș vrea să nu te gândești că cei care slujești cel mai mult interesele împărației lui Dumnezeu, hai să zic în contextul în, în care suntem, sunt evangheliști, sunt predicatori, sunt pastori și au un rol foarte important, într-adevăr. Dar e foarte periculos gândirea asta unde, să zic, cei care nu sunt chemați, să zic, la slujbele, să zic, mai vizibile, consideră că, de fapt, ceilalți sunt cei care au o slujbă, să zic, mai importantă. Ei sunt limitați să fac din când în când ceva aici, ceea ce e foarte fals. Oricare ar fi locul tău în trupul lui Hristos, poți să fii înțelept și să faci ca împărația lui Dumnezeu să meargă înainte, să slujești interesele împărației. Pentru că asta te va aduce să stai la ospățul restrâns, unde nu stai doar 7 zile, dar unde 6 luni regele ți arată anumite comori, anumite bogății, care ceilalți care vin la ospăț de 7 zile nici nu le trece prin cap că există așa ceva. Tot așa în creștinism astăzi, sunt creștini care au văzut lucru, au experimentat lucru, care alți creștini nici nu visează că există așa ceva. Ca să fiu concret acum. Există copii al lui Dumnezeu astăzi care au trăit, care au experimentat, care regele regilor, Iisus Hristos, le-a arătat anumite lucruri din puterea lui, care ceilalți care sunt și ei creștini nici nu le trece prin cap că există așa ceva. Asta e diferența între să fie invitați la acest ospăț mai restrâns și să fie invitat la ospăț pentru toată lumea. Și când zic toată lumea, din nou, nu vorbesc de cei de afară, toată lumea, adică din împărație vorbesc aici. E foarte important. Vrei să faci parte în acel grup restrâns sau vrei să fii ca toată lumea? Este o alegere care fiecare dintre noi trebuie să facem. Vreau să fiu printre cei 70, printre cei 12 sau printre cei 3. În funcție de unde sunt anumite lucruri care o să le văd și altele nu o să le văd. Cei 70, din cei 12, cei 9, ceilalți 9, n-au văzut, de exemplu, schimbare la față. Schimbare la față a fost poftit la această masă doar 3. Doar 3. Deși ceilalți și ei erau ucenici. Aș vrea să vezi acest lucru. Și ceilalți erau ucenici. Tot așa și astăzi. Există lucruri care Dumnezeu face doar pentru un cerc restrâns. Există o anumită dimensiune a puterii lui care se manifestă doar la unii. Și alți nici n-au idei. Când cei 3 au coborât,
ce ca nou care au rămas n-aveau idee ce se întâmplat acolo. S-au zis, da, știm că Domnul nostru se mai duce, probabil s-au dus și s-au rugat. Cu siguranță s-au rugat, da, nu s-au gândit că fața lui, hainele lui s-au schimbat. Transfigurare. Nu l-a trecut prin cap. Și aș vrea să înțelegi că și uneori problema care există este aceasta. Unul care a fost pe munte, care a văzut transfigurare, când coboară și vrea să împărtășească cu celălalt nu-l înțeleg. Și e normal uneori să fie neînțelegeri sau contradicții. Pentru că unul care a văzut mai mult din puterea lui Dumnezeu și unul care este invitat la ospăț de 6 luni și celălalt care este invitat la ospăț de 7 zile, n-au același perspectivă. E important de înțelege asta. Dar tu poți să faci parte din cerc restrâns. Dumnezeu să te ajute, Dumnezeu să mă ajute să dorim să ne deosebim, să ne demarcăm, să ne sfințim. A sfinți înseamnă pus deoparte. Să ne punem deoparte pentru a sluji interesele împărăției. Atunci vom avea acces la niște lucruri extraordinar de puternice, de interesante, aici pe pământ și în veacul care vine. Cine slujește Iisus Hristos cu adevărat nu pierde timpul. Nu pierde timpul. Va fi răsplătit. O să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze. Nu te mulțumi doar cu frămituri. Să-ți dorești să vezi câte comori are Iisus Hristos pentru tine. Așa că, hai să slujim interesele împărației Lui. Dumnezeu să te binecuvânteze.